Vă salut, dragi prieteni! Sunt Claudia și mă bucur să fim din nou împreună. Astăzi am pregătit informații despre armurariu, care este un adevărat aliat pentru sănătatea ficatului. Armurariul este o plantă banală care seamănă cu un ciulin, dar care este foarte sănătoasă. Planta nu ar trebui să lipsească din casă, mai ales după perioada sărbătorilor, în care se fac abuzuri alimentare de mâncăruri grele, pentru că ajută, printre altele, la reglarea digestiei și eliminarea tulburărilor locale. Armurariul îi pune pe picioare chiar și pe cei care și-au neglijat sănătatea pentru mai mult timp. Substanțele pe care le conține ajută la regenerarea ficatului. Alimentația bogată în grăsimi, consumul excesiv de alcool, administrarea de medicamente pe termen lung și poluarea sunt factori care duc la îmbolnăvirea ficatului. De asemenea, medicii spun că și creierul joacă un rol important în dezvoltarea afecțiunilor hepatice. Potrivit acestora, tristețea profundă, mânia ori starea de dezgust poate duce la o deteriorare a celulelor ficatului. Acest organ este văzut ca o uzină imensă de procesare a tuturor acestor factori dăunători, iar în lipsa unui sprijin, el se îmbolnăvește și precede numeroase probleme de sănătate, începând cu tulburările de coagulare a sângelui, ciroză și ajungând până la insuficiența renală. Cu toate că este un organ cu o mare capacitate de regenerare, ficatul are nevoie periodic de o cură de detoxifiere, care constă în primul rând într-o alimentație sănătoasă, bazată pe fructe și legume din abundență. În sprijinul alimentației vin și remediile naturale, armurariul fiind un aliat în lupta cu bolile ficatului. Încă din cele mai vechi timpuri, armurariul era folosit în hepatitele virale, hepatitele cronice, toxice sau metabolice, ciroză hepatică, steatoza hepatică, cancer și metastaze hepatice, insuficiență hepatică, intoxicații cronice cu substanțe chimice ori ciuperci, tratamente cu medicamente cu potențial hepatotoxic, stări de oboseală și surmenaj și alcoolism. Armurariul este o plantă din familia Asteraceae. Inițial nativă din Europa de Sud și Asia, armurariul se găsește astăzi în toată lumea. În România crește mai ales în zonele calde și însorite, precum Dobrogea sau Câmpia Română. În limbaj popular se spune ciulinul laptelui. Denumirea i-a fost atribuită pentru că atunci când sunt sparte, semințele eliberează o substanță lăptoasă. Semințele, care sunt fructele armurariului, sunt folosite în scopuri medicinale, datorită conținutului ridicat de silimarină, care este un hepatoprotector. Consumul de armurariu are un efect detoxifiant asupra organismului, eliminând toxinele acumulate de-a lungul timpului. Armurariul este benefic oricum ar fi consumat. Semințele sale sunt comestibile, iar din flori se fac ceaiuri. Pentru o doză concentrată, oamenii preferă însă extractul de armurariu. Armurariul este folosit de mai bine de 2000 de ani, mai ales pentru tratarea afecțiunilor ficatului, dar această plantă are mult mai multe beneficii. În anul 100 înainte de Hristos, Dioscorides, un medic de origine greacă, a menționat pentru prima dată beneficiile acestei plante curative. De atunci și până în zilele noastre, oamenii consumă armurariu pentru a beneficia de proprietățile vindecătoare ale acestuia. Planta de armurariu este bogată în substanțe chimice benefice, cum ar fi beta-caroten, acid fumaric, silandrină, silibină, silicristină, silimarină, silidianină, dar și numeroși nutrienți, acizi grași, calciu, fosfor, potasiu, mangan, seleniu și zinc. Spuneam că principalul beneficiu al consumului de armurariu constă în efectul detoxifiant pe care îl are asupra ficatului datorită conținutului bogat de silimarină. Cercetările științifice au demonstrat că armurariul este un veritabil detoxifiant natural, împiedicând degradarea celulelor hepatice.
Silimarina, pe care o conține, contribuie la eliminarea toxinelor din ficat, dar ajută în același timp la redobândirea tonusului psihic. Silimarina este un complex de bioflavonoide, un grup de oxidanți puternici, care se regăsește în semințele armurariului și care ajută la detoxifiere și la menținerea ficatului sănătos. O serie de studii făcute pe animale au dovedit că silimarina protejează ficatul de toxine precum alcoolul, fierul în exces, radiațiile, tetraclorura de carbon, fenilhidrazina și altele. Nu numai că silimarina ajută la detoxifierea ficatului, însă aceasta are capacitatea să vindece celulele hepatice intoxicate și să stimuleze regenerarea celulară la nivelul ficatului. Armurariul s-a dovedit a oferi protecție și împotriva cancerului, dar și cardiovasculară, promovând și sănătatea cerebrală. Haideți să vedem în continuare care sunt beneficiile consumului de armurariu asupra sănătății. În primul rând, spuneam, asigură protecție hepatică. Ficatul este un organ vital cu peste 500 de funcții în organism, iar silimarina conținută în armurariu este un puternic protector al acestui organ. Cum acționează? Silimarina are acțiune antifibrotică și împiedică atașarea toxinelor de receptorii membranelor celulare de la nivel hepatic. Astfel, este un aliat neprețuit în lupta contra afecțiunilor hepatice generate de consumul de alcool, dar și a hepatitelor virale sau a bolilor generate de ingestia de toxine. De asemenea, antioxidanții din semințele de armurariu favorizează regenerarea celulelor hepatice. Are proprietăți antioxidante. Complexul de antioxidanți, denumit silimarină, are un efect puternic și în lupta cu stresul oxidativ, prevenind efectele nedorite ale îmbătrânirii. Mai mult, previne semnele îmbătrânirii, odată cu efectul detoxifiant al silimarinei asupra ficatului, dar și cu combaterea stresului oxidativ, semnele îmbătrânirii de pe chip vor întârzia să apară. Armurariul are proprietăți neuroprotectoare. La fel de importante sunt beneficiile pe care le are asupra sănătății cerebrale. Studii clinice au dovedit că armurariul are efecte neuroprotectoare, iar o serie de cercetări aflate în studiu incipient sugerează că ar putea fi benefic și în maladia Parkinson și scleroza multiplă. În plus, studii efectuate pentru moment doar pe animale indică faptul că armurariul ar putea stopa formarea de plăci de amiloid, proteină toxică legată de dezvoltarea bolii Alzheimer. Protejează împotriva cancerului. Un studiu publicat în 2015 arată că armurariul și compușii săi cu efecte antiinflamatoare oferă protecție și împotriva maladiilor canceroase, activând un proces similar celui specific curcuminei sau turmericului și galatului de epigalocatechină din ceaiul verde. Mai exact, contribuie la inhibarea proceselor inflamatorii care duc la proliferarea celulelor canceroase. S-a dovedit că armurariul are o influență bună în cazul cancerelor de piele, de colon, renal, pulmonar, cervical și mamar. Este benefic la pacienții diagnosticați cu diabet. Silimarina echilibrează nivelul de zahăr din sânge și remediază problemele rezistenței la insulină. Așadar, consumul de armurariu are efecte benefice asupra pacienților diagnosticați cu diabet. O cercetare, ale cărei rezultate au fost publicate în Phytotherapy Research, a dezvăluit că silimarina determină îmbunătățirea profilului glicemic la pacienții cu diabet. Asta înseamnă scăderea semnificativă a nivelului hemoglobinei glicozilate, dar și a colesterolului rău și trigliceridelor, comparativ cu pacienții cărora le fusese administrat placebo. Tot armurariul ar asigura și un control mai eficient al nivelului glicemic la persoanele cu diabet, conform prestigioasei clinici Mayo. Armurariul îmbunătățește sănătatea inimii.
Mai multe studii au confirmat faptul că această plantă este eficientă în lupta cu colesterolul. Efectul pe care silimarina din semințele de armurariu îl are asupra colesterolului este vizibil rapid, întrucât nivelul de colesterol scade considerabil după ce este administrat extract de armurariu sau după ce se consumă ceai de armurariu, reducând riscul de ateroscleroză. Silimarina din compoziție ar favoriza totodată scăderea tensiunii arteriale, alt factor de risc important în declanșarea afecțiunilor cardiovasculare. Armurariul mai este recomandat și în afecțiunile infecțioase, contra oboselii, a migrenelor sau a sângerărilor nazale. Preparatele cu armurariu se administrează sub formă de decoct, infuzie, pulbere sau tinctură, conform specificațiilor de pe etichetele produselor și, de preferat, la recomandarea medicului. Pentru a beneficia de efectele acestei plante curative, o putem consuma în mai multe feluri. Eficientă este strângerea semințelor. După recoltare, acestea se lasă o perioadă scurtă la uscat, apoi se macină în râșnitoare sau se strivesc în mojar și se utilizează imediat. Puteți să le consumați direct cu lingurița mică sau să preparați din ele tinctură cu utilizarea alcoolului de 60%. Semințele se recoltează la maturitate, iar vârfurile tulpinilor se recoltează atunci când au lungimea de jumătate de metru și grosimea de aproximativ 10 mm. Lunile propice recoltării sunt iulie, august și septembrie. Semințele de armurariu sunt comestibile și au o textură uleioasă și un gust dulceag. Acestea pot fi consumate ca atare, adăugate în salate sau în smoothie-uri. De asemenea, se pot consuma în ceai. Ceaiul de semințe se prepară imediat după pisarea lor pentru a evita oxidarea. Se mai poate consuma ceai de armurariu, care este și el extrem de benefic și se găsește în comerț. Infuzia se prepară dintr-o lingură cu plantă adăugată la 250 de ml de apă clocotită, care se menține timp de un sfert de oră la temperatura camerei, apoi se strecoară și se bea pe stomacul gol. Se administrează 3 căni cu infuzie pe zi, cu 30 de minute înainte de masă. Se mai poate consuma sub formă de macerat la rece, care se prepară dintr-o lingură de plantă adăugată la 250 de ml de apă, se menține timp de 6-8 ore la temperatura camerei, apoi se strecoară și se bea pe stomacul gol. Se administrează 3 căni cu macerat pe zi, cu o jumătate de oră înainte de masă. Intern, se mai poate administra sub formă de pulbere cu administrare sublinguală. Planta se macină fin cu o râșniță electrică, se ia o linguriță de 4 ori pe zi pe stomacul gol. Pulberea se ține sub limbă timp de 10-15 minute, după care se înghite cu apă. O altă variantă este extractul de armurariu, care se va lua la recomandarea medicului. Cu cât concentrația de silimarină din acest extract este mai mare, cu atât este mai bine. În cazul administrării îndelungate, la fiecare 6 săptămâni, se fac 10 zile de pauză. Referitor la administrarea armurariului, mi s-a părut interesant sfatul lui Gabriel Silviu Aoșan, licențiat în științe agricole și redactor activenews.ro. Iată ce spune autorul. Armurariul are cea mai bună și mai rapidă acțiune dacă este consumat ca pulbere în anumite condiții. Din produsul acesta o să vă rog să pregătiți o pulbere care se obține prin măcinarea într-o mașină de cafea. Mai mult, pentru a urmări un efect cât mai bun, măcinați doar o mică cantitate, atât cât consumați într-o singură zi, pentru că produsul obținut se oxidează repede. Apoi, această pulbere se administrează în prezența unor grăsimi nesaturate din uleiuri vegetale. Aceste uleiuri vegetale le puteți obține fie din semințe de floarea soarelui sau dovleac, neprăjite, miez de nucă, etc. O altă metodă este să umectați pulberea respectivă cu ulei presat la rece din semințe de cânepă, floarea soarelui, ori dovleac sau ulei de măsline.
Precizez că dintre toate uleiurile care se găsesc acum pe piață, uleiul de măsline este cel mai falsificat. Ca atare, dacă nu sunteți complet siguri de sursă, este de preferat să folosiți ulei de dovleac. Are și un gust mai bun. Deci, fie mestecați pulberea de armurariu gata umectată cu un ulei, fie o mestecați împreună cu niște miez de nucă sau semințe diverse neprăjite. Informațiile că s-ar ține sub limbă 10 minute nu au nicio legătură cu medicina. Este o procedură extrem de dificilă, chiar și pentru o perioadă mai scurtă de timp și nu își are rostul. Pentru un adult de 70 de kilograme care trăiește o viață fără excese, dar cumpără alimente procesate, o linguriță de ceai ca unitate dozatoare, cu vârf, cu pulbere de armurariu, este o doză suficientă pentru o zi. Această cantitate de pulbere se obține din aproximativ 2 lingurițe de semințe de armurariu. Momentul cel mai bun al administrării este dimineața de vreme, cel puțin cu 30 de minute înainte de masă sau înainte de orice alt remediu. Insist asupra faptului că pulberea trebuie mestecată pe îndelete cu o prealabilă igienă dentară pentru a facilita o absorpție la nivelul mucoaselor cavității bucale. Dacă aveți limba încărcată, nu ezitați să faceți un periaj. În felul acesta se obțin de departe cele mai bune rezultate, cu mult mai bune decât cu orice alt medicament cu proprietăți reale hepatoprotectoare sau supliment alimentar cu presupuse efecte hepatoprotectoare. Dragi prieteni, la final vă mai spun că dacă suferiți de anxietate, dacă aveți probleme cu colesterolul, ori urmați un tratament cu scopul de subțierea sângelui, trebuie să consultați un medic înainte de a consuma armurariu. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și astăzi. Până data viitoare vă doresc numai bine și multă sănătate. Pe curând!